Bine ați venit! Programul pe care îl veți urmări intenționează să vă prezinte tehnologii de ultimă oră despre care noi credem cu tărie că vă vor schimba viața. Space Harmony, o tehnologie extraordinară despre care vom vorbi astăzi și care, așa cum veți vedea, vine să rezolve poate una dintre cele mai mari probleme pe care le avem în societatea noastră modernă, legate de un anumit tip de poluare și influența nefastă pe care acesta o are asupra sănătății noastre. Dar poate că un pic de istorie este binevenită înainte de a descrie și a discuta această tehnologie. În ultima 100-120 de ani, omenirea a înregistrat un progres tehnologic neegalat în nicio altă perioadă a ei, de când știm că există civilizație pe Terra. În special, cele mai mari progrese au fost înregistrate în industria electronicii, în electrotehnică, începând cu finele secolului al XIX-lea și începutul secolului 20. Descoperirile în acest domeniu s-au succedat cu o rapiditate extraordinară, aducând omenirea într-o nouă epocă, în care viața modernă a devenit oarecum echivalentă cu confortul, sau mai bine zis, confortul a devenit o măsură a gradului nostru de civilizație, a gradului nostru de progres. Dar nu există confort fără toate dispozitivele, fără toate dotările care ne fac viața mai ușoară și care absolut toate funcționează folosind curent electric. Ca urmare, o nouă formă de poluare necunoscută de civilizația umană până în urmă cu 100 de ani a luat naștere. Aceasta este poluarea electromagnetică. Dar de ce o numim poluare? Sigur, deși tehnologia care folosește energie electrică s-a născut, cum spuneam, cu mai bine de 100-120 de ani în urmă, cercetările și constatările și dovezile legate de acest aspect negativ al electricității, de impactul negativ pe care îl asupra sănătății noastre, nu au o vechime mai mare de 20-25 de ani. Mai exact, pentru prima oară în 1985, Institutul Karolinska, care are ca și misiune alegerea câștigătorilor și decernarea premiilor Nobel legate de medicină, a pornit un studiu prin care se dorea să se constate, să se afle ce impact are electromagnetismul, ce impact au câmpurile electromagnetice variabile asupra fiziologiei umane și asupra stării de sănătate a ființei umane, implicit. Ei bine, rezultatele studiului au fost publicate în 1989 și s-a constatat că există efecte extrem de negative pe care energia electromagnetică, prezentă sub formă de radiație, de semnal, peste tot unde există oameni și apare și tehnologia, are un efect extrem de negativ asupra sănătății noastre. Așadar, pentru că acestea au fost concluziile studiului, cercetările s-au intensificat și unul după altul, laboratoare de prestigiu din întreaga lume au început să studieze, să cerceteze acest aspect oarecum negativ al electricității și a câmpului electromagnetic în relație, în legătură cu fiziologia corpului uman. Concluziile la care s-a ajuns nu sunt deloc îmbucurătoare. Practic, există două căi de acțiune prin care câmpurile magnetice variabile influențează într-un mod negativ funcționarea organismului uman. Pentru că există două principale căi prin care organismul uman își autoreglează toate funcțiile și încearcă să-și mențină starea de sănătate. Acestea două căi sunt cea biochimică și cea bioelectrică. De aceea, în abordarea noastră, le vom studia pe rând și vom vedea cum influențează această nouă formă de poluare starea noastră de sănătate, modificând cele două
căi prin care organismul își reglează funcționarea, transmițând mesaje de la un țesut la altul, de la un organ la altul. Așadar, prima cale de comunicare, cea mai cunoscută poate și prima descoperită de medicina clasică, este cea biochimică. După cum știm, în organism există un proces complex de comunicare care se desfășoară între sistemul nervos central, respectiv creier, și organe, între un organ și altul. Acest sistem de autoreglare al organismului, care presupune în primă fază și în primă instanță existența hormonilor, la care se adaugă diferite enzime și tipuri de enzime care funcționează de multe ori nu doar ca și catalizatori, ci și ca și mesageri. Aceasta este în mare, fără a intra în detaliu, calea biochimică de comunicare în interiorul organismului uman. Calea de comunicare bioelectrică este de asemenea bine cunoscută, dar mai în detaliu analizată în ultimele 2 decenii. Astfel, deși se știe de pe la începuturile secolului 20 că întreaga activitate a organismului uman este cumva controlată și coordonată de creier, prin impulsuri nervoase, cu ajutorul nervilor, ceea ce presupune de altfel existența curentului electric și de aceea spunem că avem de-a face cu o cale de comunicare bioelectrică. Recent s-a descoperit și s-a documentat prin experiment că există o comunicare bioelectrică sau o comunicare ce are la bază potențiale electrice de valori foarte mici între celule, în interiorul aceluiași țesut, între țesuturi și chiar între organe. Această comunicare, care este, cum spuneam, din ce în ce mai bine și mai în detaliu documentată în ultimele 2 decenii, este și forma de comunicare în interiorul organismului cea mai profund și negativ afectată de câmpurile electromagnetice variabile. Dar oare poluarea electromagnetică este un aspect chiar atât de grav încât ar trebui să ne îngrijorăm? Haideți să explorăm împreună și câteva dintre efectele pe care această întrerupere, această perturbare a celor 2 căi de comunicații din interiorul organismului le au asupra stării de sănătate a anumitor organe sau întreruperea anumitor funcții fiziologice esențiale pentru supraviețuirea sau pentru buna noastră funcționare. Astfel, în ceea ce privește calea de comunicare biochimică, prima și cea mai puternică influență din acest punct de vedere pe care câmpurile electromagnetice variabile le au asupra activității hormonale este că, supunând organismul ca întreg unui stres extraordinar, primul semn este că producția de adrenalină crește neașteptat de mult. Adrenalina, împreună cu noradrenalina și acetilcolina, este bine cunoscut că sunt transmițători sinaptici. Așadar, apare o legătură foarte directă între această modificare biochimică și modificarea comunicării bioelectrice din interiorul organismului. Sigur, foarte multe detalii nu cred că ar ajuta la argumentația decisivă că, în general, câmpurile electromagnetice variabile au o latură care este extrem de nocivă pentru sănătatea noastră. Dar oare poluarea electromagnetică este singura formă de poluare cu care ne confruntăm astăzi și care ne poate influența decisiv sănătatea? Din punct de vedere al radiațiilor la care organismul uman este supus în viața de zi cu zi, există o formă de poluare, dacă o putem să o numim așa, pe care omenirea a cunoscut-o încă de la începuturile sale. Și vorbim aici de radiația telurică, așa cum este ea denumită generic. Fără intra foarte mult în detalii, vorbim aici de grila Hartmann, care reprezintă nimic altceva decât un caroiaj de benzi energetice, ale cărei naturi nu este cunoscută în detaliu. Se presupune că radiația Hartmann este de natură gravitaționalo-magnetică, dar nu există dovezi conclusive în acest sens. Totuși, se pare că influența asupra stării de sănătate este extraordinar de mare, deoarece acolo unde benzile acestea de energie care formează rețeaua Hartmann se intersectează, avem de-a face cu noduri de rețea
Și, în general, orice țesut viu, orice ființă vie care este supusă acțiunii zonei acestea de intersecție, suferă modificări profunde ale metabolismului, atingând sau mutându-se într-o stare patologică relativ rapid. De asemenea, tot în categoria radiațiilor telurice, se încadrează și așa numita grilă Curie. Grila Curie este o grilă similară cu cea Hartmann, numai că aici, în acest caz, știm cu certitudine că această radiație este de natură electrică. Poziționarea grilei Curie față de grila Hartmann este un offset de 45 de grade, astfel încât, dacă în cazul grilei Hartmann avem de a face cu o orientare strict nord-sud, est-vest, în cazul grilei Curie avem de a face cu o abatere, cu o inclinație, ca și orientare, cu 45 de grade defazate față de grila Hartmann. Oare doar aceste două tipuri de radiație provin din Pământ și ne afectează sănătatea? Sau mai există și alte categorii pe care le-am putea încadra la radiații telurice? Ei bine, până ce omenirea să intre în era atomică, așa cum este cunoscută perioada de după 1945, se știau foarte puține lucruri despre radioactivitate, deși cercetările au început undeva la începutul secolului 20. Se știe, în momentul de față, că orice ființă umană, de când se naște și până la capătul vieții, trăiește într-o baie de radiație ionizantă, cunoscută și sub denumirea de radiație naturală sau radiație de fond. Deoarece scoarța Terei s-a format în urma unor procese vulcanice, ce presupun temperaturi foarte înalte. Pe întreg Pământul, în sol, vom găsi urme de uraniu și torium, două elemente grele care își continuă dezintegrarea radioactivă. Unul din produsele intermediare ale acestui fenomen de dezintegrare radioactivă a uraniului sau a toriumului este radonul. Radonul este un gaz nobil, de aceea are o reactanță relativ mică, în schimb are o caracteristică care pune foarte mari probleme din perspectiva sănătății ființei umane. Este un element radioactiv în starea lui naturală. Practic, deși prezintă 37 de izotopi, radonul, ca element, sistemul periodic al elementelor, nu are nici măcar un singur izotop care să nu fie radioactiv. Vestea bună ar fi că durata medie de viață a radonului este de 3,5 zile. Vestea mai puțin bună ar fi că, fiind un gaz cu o masă atomică mare, nu se ridică în atmosferă și în momentul în care se infiltrează prin crăpăturile din sol, venind din partea stâncoasă, din partea granitică a plăcilor tectonice, gazul rămâne la suprafața Pământului acumulându-se în locuințele noastre sau în spațiile publice, acolo unde, datorită faptului că este radioactiv, de ce se acumulează mai mult, de aceea expune pe cei care își petrec timpul, fie în acele spații publice, fie în respectivele case, unei radiații ionizante extrem de puternice. E bine, iată că, așa cum spuneam la început, nu doar poluarea electromagnetică prezintă din perspectiva radiației un pericol pentru sănătatea umană, ci ea a venit doar să se adauge unor tipuri de radiație care există practic pe suprafața planetei de când există civilizația umană și cu mult înainte de aceasta, de când există planeta. Diferența, în momentul de față, o face faptul că știm acest lucru și că ar fi bine să ne și protejăm împotriva acestor pericole la adresa sănătății noastre. În centrul nostru de recuperare și medicină integrativă, la Global Wellness System, avem o filozofie prin care abordăm refacerea stării de sănătate. Filozofie care are în centrul ei, înainte de toate, eliminarea factorului ce distruge starea de sănătate, respectiv aceste tipuri de radiație, abia după care ne așteptăm ca terapiile noastre să producă efecte în sensul refacerii stării de sănătate. Pentru că fără eliminarea acestor factori de stres, a acestor amenințări la starea de sănătate, orice demers de a ne însănătoși este sortit în final eșecul.
Revenind însă la poluarea electromagnetică, spuneam că este o formă de poluare care practic există doar de 100-120 de ani. Relativ tânără, este extrem de nocivă totuși această formă de poluare. Și ea vine sau este creată de cele mai surprinzătoare și aparent inofensive dispozitive pe care le folosim în mod curent în viața noastră. De la banalul frigider, aerul condiționat, cuptorul cu microunde, telefonul mobil, monitorul computerului, laptop, tabletă și, bineînțeles, câștigătorul de pe locul întâi, rețeaua Wi-Fi. Toate aceste dispozitive creează o baie de radiație nocivă în care ne petrecem viața în fiecare secundă. Deși foarte puțini dintre noi conștientizează, inclusiv noaptea, când dormim, ne aflăm sub influența acestor radiații nocive, dacă în locul în care încercăm să ne odihnim există un telefon mobil, există cabluri care alimentează instalații ce sunt în funcțiune în timpul nopții, cum ar fi aerul condiționat sau lampe de veche. Cu alte cuvinte, viața modernă ne face să plătim acest preț de a trăi în fiecare secundă a vieții noastre sub influența acestei radiații nocive. Ei bine, poate că ajungem să ne întrebăm, oare ce să facem? Să renunțăm la toată această tehnologie, să aruncăm totul la gunoi și să ne întoarcem în trecut? Este practic imposibil. Dar tot tehnologia ne vine în ajutor. Și ultimele cercetări au arătat că este posibil să se creeze un dispozitiv care nu numai să ne protejeze de această radiație, ci, după cum o să vedeți, să facă mult mai mult decât atât. Ei bine, această tehnologie, după cum spuneam și la începutul prezentării mele, este Space Harmony. Tehnologia Space Harmony se prezintă din perspectiva modelelor în două forme. O formă, spunem noi, la purtător sau portabil, despre care vom vorbi imediat în cele ce urmează, și o formă imobilă, statică, care este destinată protejării spațiilor de locuit și spațiilor publice. În ceea ce privește forma portabilă a acestei tehnologii, ea prezintă 3 modele. Cel mai mic dintre modele este destinat protecției utilizatorului de telefonie mobilă. Practic, dispozitivul se atașează pur și simplu pe spatele telefonului mobil sau pe monitorul computerului sau pe spatele tabletei, protejând utilizatorul de radiațiile secundare, de emisia de energie pe care aceste dispozitive o au în domeniul frecvențelor joase. Cel de-al treilea model al tehnologiei Space Harmony este dedicată protecției în interiorul autoturismului. Acesta este un subiect pe care noi alegem să-l discutăm de fiecare dată, deoarece reprezintă, în opinia noastră, un lucru foarte puțin cunoscut, faptul că cea mai mare, de departe, poluare electromagnetică este produsă în interiorul autoturismului atunci când acesta are motorul în funcțiune. Pentru că tendința în ziua de astăzi este ca autoturismele să fie din ce în ce mai dotate cu o mulțime de tehnologii care să mărească nivelul de confort, cu o mulțime de gadgeturi care să mărească nivelul de accesibilitate și comunicabilitate a autoturismului respectiv. Poluarea electromagnetică ce rezultă în urma instalării acestor tehnologii în autoturism, protecția la electrosmog ar trebui să fie subiectul zilei și, în opinia noastră, n-ar trebui să existe autoturism în ziua de astăzi care să nu fie dotată cu protecție la poluarea electromagnetică. Referitor la varianta tehnologiei Space Harmony dedicată protejării spațiilor publice și a spațiilor de locuit, tehnologia este reprezentată de o serie de tuburi care sunt nici mai mult, nici mai puțin decât receptori. Partea tehnologiei care culege, care atrage,
toate tipurile de radiații din spațiul ce trebuie protejat și înmagazinează această radiație, fie că este vorba de radiația ionizantă a radonului, fie că este vorba de radiația electromagnetică a diferitelor dispozitive electrice din spațiul care trebuie protejat, fie că este vorba de radiația telurică. Toată această energie ce provine din aceste tipuri de radiație este colectată de acest colector și înmagazinată într-o formă de condensator electric, care înmagazinează această energie, o modulează și o reemite în spațiul ce este protejat pe o bandă de frecvență și cu o intensitate care nu numai că nu afectează în sens negativ organismul uman, dar au un efect extrem de benefic asupra fiziologiei corpului uman. Astfel, spunem noi, Space Harmony este un pas uriaș înainte în domeniul tehnologiilor de protecție la electrosmog și alte tipuri de radiație nocivă, deoarece nu numai că absoarbe toate aceste tipuri de radiație, curățând spațiul, curățând ambientul, acolo unde este amplasată tehnologia, dar modulează și reemite această energie colectată într-o bandă de frecvență și într-o formă și cu o intensitate care are un efect extraordinar de benefic asupra sănătății noastre. De aceea, nu este de mirare că recomandăm oricui măcar să testeze tehnologia Space Harmony. Efectele asupra sănătății sunt resimțite într-un timp relativ scurt și avem convingerea de departe că orice utilizator va avea, atunci când va testa, dovada incontestabilă a funcționării acestei tehnologii. Revenind la aspectele legate de sănătatea noastră, spuneam cu ceva timp în urmă în prezentarea noastră că nicio tentativă de restabilire a stării normale de sănătate nu poate fi încununată de succes dacă înainte de orice demers terapeutic nu s-a eliminat cauza, factorul de stres, care a condus în prima fază la această stare de boală. În opinia noastră, această protecție la acțiunea oricărei forme de radiație, fie ea de natură telurică, fie ea de natură ionizantă, dacă vorbim de radon, sau de natură electromagnetică, dacă vorbim de electrosmog, ar trebui să se afle în centrul oricărei strategii sau terapie ce vizează redobândirea stării de sănătate sau menținerea unei stări de sănătate existente. Din punct de vedere al structurii, tehnologia Space Harmony, indiferent de ce variantă constructivă discutăm, presupune două componente. Ce este foarte interesant este că cele două componente se află în faze de agregare diferite. Astfel, prima componentă este o componentă lichidă ce constă într-o soluție specială de silicat de potasiu, grafit și conține în ea tulpini de microorganisme și bronz auriu. Cea de-a doua componentă este o componentă solidă și constă într-un aliaj aplicat pe un poliester, folosind metode nanotehnologice, astfel încât stratul rezultat să fie nu mai mare de 20 de microni. Aliajul respectiv este format din cobalt, fier, molibden, niobiu, siliciu, bor și argint. În concluzie, după toate cele spuse, credem că a devenit evident, extrem de clar, faptul că acest tip de protecție împotriva oricărui gen de radiație ce ne afectează sănătatea n-ar trebui să fie o opțiune, ci un primul vivere, un dat de care trebuie să se țină cont în orice demers, așa cum spuneam, ce ține sau se referă la starea noastră de sănătate. De aceea, în Centrul nostru de recuperare și medicină integrativă, eliminarea acestor influențe nefaste
pe care le presupune radiația, indiferent de natura ei, se află în centrul strategiei noastre. În ceea ce privește versiunea tehnologiei Space Harmony, destinată protejării spațiilor de locuit sau spațiilor publice, înainte ca această tehnologie să fie amplasată, amplasarea este precedată de o perioadă de minim 3 săptămâni în care echipe speciale vin și fac măsurători la fața locului și personalizează structura și amplasarea elementelor tehnologiei funcție de configurația energetică a zonei în care respectivul spațiu ce se dorește a fi protejat este amplasat. Astfel, după acea perioadă inițială de 3 săptămâni în care se efectuează măsurători, se amplasează tehnologia care are o configurație unică, așa cum spuneam, și personalizată pentru care fiecare spațiu și pentru fiecare clădire în parte. Această amplasare este urmată de o altă perioadă în care se fac măsurători pentru a se constata eficiența funcționării tehnologiei și a se face ajustările necesare. Ce este demn de remarcat în ceea ce privește tehnologia Space Harmony destinată protecției spațiilor de locuit și spațiilor publice este că partenerul extern care oferă această tehnologie prin noi, Global Wellness System, aici în România, oferă o garanție extinsă de 30 de ani. Și oricând, pe parcursul derulării acestei perioade, în cazul în care apar probleme, deoarece sunt făcute măsurători periodice, compania se obligă ca în baza acestei garanții să intervină și să remedieze problema existentă. Așadar, după cum se poate vedea, este realmente un pas înainte în tehnologia ce are ca misiune să ne protejeze față de efectul radiațiilor ionizante și a poluării electromagnetice. Și spunem asta deoarece dacă orice tip de tehnologie în acest domeniu care este disponibilă astăzi pe piață nu face decât să absoarbă acea radiație secundară, Space Harmony face un pas înainte și modulează acea radiație nocivă, transmițând-o înapoi în spațiul ce trebuie protejat sau în jurul persoanei care utilizează modelul portabil. O modulează și o transformă într-o energie benefică, cu efecte extrem de pozitive asupra sănătății noastre. Așadar, pentru a vă convinge personal de efectele deosebite pe care această tehnologie le are, vă invităm în centrul nostru de recuperare și medicină integrativă la Global Wellness System, unde vă puteți familiariza cu această tehnologie, puteți învăța despre ea și cu siguranță veți fi mult mai în siguranță. Vă mulțumim că ați urmărit programul nostru și vom reveni cu un nou episod despre o nouă tehnologie sau un nou produs.